toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod, la un nou video, bineînțeles, nu un nou episod, dar acest video e, bine, e și o nouă serie de parcurs, dar mai mult e un info video în care vreau să vă spun că îmi pare nespus de rău că n-am mai postat, ok, că n-am mai postat deloc zilele acestea, dar am avut câteva problemuțe cu PC-ul și n-am reușit să filmez și îmi cer mii de scuze. Deci sper să vă mai iertați și să facem și noi parcursul acesta. Stați un pic. Ok. Stați. Ok, hai că am ajuns aici la al doilea nivel. Da, și îmi pare nespus de rău și sper să mă iertați. Acum o să încerc să filmez tot ca înainte. Cum... Bine, poate acum încerc să filmez mai mult. Să filmez un episod pe zi. Ok. Nu să mai postez un episod la 2 zile. O să încerc, nu vă promit chestia asta. Ok. Dacă am reușit. Deci nu uitați să apăsați și voi butonul așa acela mic de like și subscribe da, nu mi-a luat prea mult avans. Să fim cât mai mulți pe acest canal. Ok, și poate mai târziu o să fac și o nouă serie de Skype sau de Minecraft Survival multiplayer. Ok. Sau single player, nu știu chiar. Deci nu uitați să apăsați butonul de la dacă mai vreți și al doilea episod din parcurs. Stați. Nu știu cum să sar aici. Sar așa. Da, n-am reușit. Hai să încerc din nou. Da, și jucăm pe serverul. Pe server vă las IP-ul în descriere. play.minecraft.romania.ro. Acesta este serverul. Ok. Hai mă, nu mai reușesc săritura asta. Sper să nu se audă tastatura. E cam gălăgioasă. Ok. Nu mai reușit săritura asta. Ah. Hai bă, frate, bă. Hai așa. Ok. Dacă mă ajunge așa. Da, vreau să fac din 2 sărituri să ajung acolo. Da, nu renunț eu, stați și că nu renunț. Nici măcar n-am mai intrat de mult pe Minecraft, am ruginit, că înainte făceam parcursul acesta. Ok. Da, am mai făcut parcursul acesta. De aceea, asta a fost mai mult ca un infovid. Ce s-a întâmplat? Ok. Acest video cred că este mai mult ca un infovideo, nu, ca o nouă serie de Minecraft, de parcurs. Ca să-mi cer scuzele că n-am mai postat zilele acestea deloc. Ok, hai, am reușit, bă. Și că vreau să încep în forță din nou. Da, bravo, mă. Poate o să fac și noi serii, m-am mai spus, de Minecraft single player sau sau cum era, de Skyblock, cum altcineva. Am vrut să filmăm aza, am renunțat. Ok. Da. Așa. Mergem așa pe aici. Ai, frățică, serios. Stați un pic.
Ok. Da, nu mai fac chestia asta. Nu mai reușesc. Doar acest parcurs e mic. Ok. Bă, frate, bă, nu mai pot să mai fac. Chiar că am ruginit. Ia stai, mă pe aici. Așa. Facem eu. Ok. Ok. Fuck. Serios. Hai mă, hai să încerc din nou. Ok. Nu vreau nici ca acest episod să fie prea lung. Deci acum o să reușesc. O să reușesc. Da, n-am reușit. Ok. Bam, bam, bam. Deci nu uitați să puneți butonul de like, cred că v-am mai spus. Ce-i mintea mea, frate? Nici măcar nu vreau să fie prea mare. Ok. Serios? Serios? Ok, și sper să nu se audă muzica mai tare decât mine. Așa. Hai, așa. Nu pot să fac săritura. Acolo trebuie să mă opresc neapărat. Neapărat să mă opresc. Ok. Hai să facem acum. Ce, frate, că doar făceam parcursul ăsta imediat. Lag. Ok. De data trebuie să reușesc. Neapărat trebuie să reușesc. Facem YOLO tot. YOLO. Aici ne oprim. Dacă să... Ok, hai că terminăm parcursul. Ok, cam atât a fost și cu acest episod sau info video, cum vreți voi să o luați. Deci, nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut. Ne vedem la celelalte serii. Ok, v-am pupat, la revedere!